Sunt undeva la distanță de unde locuiesc, am la vreo poate 100 și ceva de kilometri, deci nu foarte departe, numai că m-am rătăcit pe niște drumuri de astea. Credeam că ajung undeva pe la aeroport și se pare că am luat o stradă fără să mă consult cu hărțile. Și acum trebuie să mă întorc înapoi. Deci aeroportul este undeva, nu-i departe de mine. Deci aici sunt eu pe hartă și aeroportul nu-i departe. Numai că, am luat-o și eu pe ghicite. Deci aeroportul e în direcția aia undeva. Și degeaba mă duc eu pe străzile astea laterale, că nu mă duc nicăieri. Sunt niște drumuri de astea prin Bălării. După cum vezi, teren viran, care probabil că în 20 de ani, 10-20 de ani o să fie plin de blocuri. Și așa crește lumea. Oamenii noi vin. Uite, ăla vine fără să mă vadă. El crede că nu vine. Crede că nimeni nu vine pe strada aia. Traffic, Stinson, Foxtrot, Oscar, Quebec, Charlie, +1, 2,500 feet, 6 miles to the west for Tip Meadows. Will be staying to the north side of the power line, Seashell traffic. Ăștia-s piloți care comunică pe un radio. Deci eu am mai zburat pe aici, pe la aeroportul ăsta, dar n-am fost niciodată cu mașina până acolo. Și acum trebuie să caut pe hărți cum să ajunge cu mașina, deși nu e complicat. Probabil că trebuie să fie semne undeva, băi, uite, așa ajungi la aeroport. Și asta am să fac acum, deci am să mă uit pe hărți. Și acum am încărcat pe aceeași dispozitiv, același ecran, am încărcat niște hărți care îmi arată cum ajung eu de unde sunt până unde vreau. Și de fapt e dificil, că e un deal între mine și aeroport, așa că trebuie să cam renunț la ideea de a ajunge la aeroport pe aici. Da, deci văd un deal și nu este nicio cale de acces la aeroport. Deci e un deal între mine și locul acela. În schimb, înregistrez un pic pe unde merg, ca să mai împart și cu cei de acolo de la voi. Aici e pe malul oceanului, sunt case care sunt construite aici, cum sunt case și în România, pe malul Mării Negre, pe malul lacului. De acolo este locul unde se lansează bărcile și trebuie să fiu atent la drum un pic. Aici la fel este un parc și cu o fabrică. După cum văd acolo niște bărci transportoare care probabil că asigură încărcarea unor vapoare cu ceva, habar n-am cu ce. Da, deci o bandă transportoare lungă. Ia să văd dacă pot să ajung acolo. Să vedem, deci zice că la... Uite, Porpoise Bay, trebuie să mă duc la dreapta, dar eu nu mă duc la dreapta, eu vreau să mă duc la stânga. Pentru că acolo am văzut echipamentul ăla industrial. Ok, deci aici este o gaură. Da, văd că e o țavă. Deci e o fabrică. Ce-o fi chestia aia, bar n-am. Zice că e închis drumul pentru că e indieni ăștia, First Lands. Deci aici este rezervație de indieni și nu te lasă să mergi pentru că e COVID. Ia să mă uit, nu mă bag în careva. Nu vine nimeni. E un orășel mititel. Ia să văd și eu aici. Că e un terminal. Da, și văd din astea de indieni, simboluri din astea cu vulturi
sculpturi în lemn. Aici e un sat mic de indieni. Stai așa numai să-mi dau stația asta radio. Și am să mă duc să pun mașina pe dreapta ca să văd și eu ce e acolo, nu? Că dacă n-aș fi o persoană curioasă, n-aș înregistra ce înregistrez eu în călătoriile mele. Aș fi unul care se duce de colo-colo, probabil că aș sta acasă. Bă, da, câte mașini vin. Aș sta acasă și m-aș uita la televizor, dar eu vreau să descoper lumea. Deci eu acum intru și parchez aici, că eu sper că de aici se vede ce vreau eu să văd pe apă. Uite că cineva a mai pus mașina aici. Uite, e o bandă transportoare lungă, care merge până la ocean. Deci vine de pe sub șosea, deci au construit un tunel pe sub șosea și după cum vezi, se duce până acolo unde ajunge la ocean și încarcă și descarcă din ocean. Dar ce fac ăștia, ce descarcă și ce încarcă, habar n-am. Că nu-i pentru lemne, în mod sigur. Poate să fie pentru minereu, poate pentru pietre, o fi o carieră. Știu că este o carieră de fapt. Ia să văd eu cum să mă și întorc. Este o carieră. Uite că se vede pe unde merge. Deci, hai să facem un experiment. Deci vezi cum se duce, trece pe sub stradă și ajunge sus. Hai să facem un experiment să vedem ce se întâmplă. Deci, noi suntem aici pe stradă. Dar bine că nu mă arată exact unde sunt. Deci sunt aici pe aproape. Ia să căutăm ca să vedem aerial map. Ok. Și uite aici banda transportoare. Dacă o observi, deci aici ancorează vapoare. Aici. Și eu sunt pe drumul ăsta undeva. Și chestia asta, minunea asta de bandă, merge pe sub stradă și vine... fii atent. Deci aici am zburat, mă. Deci aici am zburat, că nu e departe de aeroport. Deci aeroportul este chiar undeva lângă chestia asta. Uite, aici este aeroportul. Trebuie să mă uit să văd unde este minunea aceea. Hei, aeroport. Aeroportule. E pe aici, pe undeva, deci nu stau să te plictisesc. Uite aici îl arată. Ăsta este aeroportul, după cum observi. Aici este pista de decolare, de aterizare. Vezi niște avioane mici. Ok? Și când oamenii zboară pe aici așa, vin despre ocean, se duc și fac un tur pe lângă cariera asta de piatră, minereu, nisip, habar n-am. Deci pot să aflu ce este, dar acum n-am timp. Și asta fac ăștia, mă, de fapt ei exportă sau transportă material din ăsta prin banda asta transportoare care se duce pe aici, trece pe sub stradă și vine până la ocean. Ce interesant. Uite că am descoperit ceva nou. Uite, transpus din vedere aeriană, de vedere de pe satelit. Deci imaginează ce tehnologie rău ăștia, că din satelit fac pozele astea, uite așa. Și văd și mașinile de pe stradă, așa de mare putere de mărire are un aparat din ăla de pe satelit. Ok? Ca să poți să aduci imagini și, uite, barcă pe ocean, mașini pe autostradă, mașini. Nu știu dacă se văd în cameră, dar se văd mașinuțe acolo. Wow! Ce am descoperit azi? Deci nu pare nimic interesant. Dar știi, e o experiență, e parte din experiența mea. Acum, hai că vă las, că mă duc în călătoria mea și mai înregistrez ceva de pe acolo. Vorbim, bye bye, la revedere!